Salut și bine ai venit la Soluții pentru Stres! De ce ne sperie vorbitul în public? Ne naștem oare cu această frică sau pur și simplu nu știm să vorbim în fața oamenilor? Și mai ales, ce putem să facem în această privință? Împreună cu Ovidiu Oltean am vorbit despre stresul pe care această activitate o aduce în viața unora, uneori cu efecte nu tocmai dorite asupra încrederii și stimei de sine a vorbitorilor, dar și despre ce putem să facem pentru a livra prezentări și discursuri cu impact. Ovidiu Oltean este multiplu campion european și național la public speaking și în prezent ajută oamenii să aibă mai multă încredere în ei, să fie mai persuasivi și mai autentici când își prezintă ideile. Face asta prin seminarii, cursuri online, traininguri și ședințe de consultanță. Cred că motivul principal pentru care ar trebui să ținem o prezentare, primul motiv, este să ne servim publicul, să-i fim de folos ascultătorului. În continuare te invit să asculți discuția pe care am avut-o alături de Ovidiu Oltean și dacă până la finalul podcastului ai auzit ceva ce ți-a plăcut, lasă-ne un like. Sau mai bine, un comentariu cu partea ta preferată. În acest fel o să reții mai bine informațiile și o să te ajute pe viitor să ți le reamintești mai ușor. Bună ziua sau bună seara, depinde la ce oră ne ascultați. Astăzi avem un invitat special. Este public speaker, actor, trainer, este campion național la public speaking și a câștigat acest titlu de 16 ori și este de 3 ori campion european la public speaking. Doamnelor și domnilor, Ovidiu Oltean. Salut, Alex! Mulțumesc frumos pentru invitație. Salut, Ovidiu! Trebuie să mulțumesc foarte mult că ai acceptat invitația mea și trebuie să recunosc că în procesul meu de a vedea, de a găsi lucruri despre tine, am intrat pe YouTube și am dat scroll în jos, primele 3 lucruri, de fapt nu primele 3 lucruri, am văzut primele 2 videouri și am încercat un pic să aplic o tehnică despre care tu vorbești acolo, cea cu templul grecesc. Fundație, 3 piloni, acoperiș și burlanul. Nu știu dacă mi-a ieșit, eu am încercat. O să vedem în momentul în care încheiem acest interviu, acest podcast, dacă revenim la ideile cu care l-am început. Uite, la asta nu m-am gândit. Mulțumesc frumos. Cu mare drag. Având cumva, nu știu, să zic, tema de discuție a podcastului fiind una despre stres, am auzit în public faptul că ne este frică să vorbim în public, să ne scoatem mesajul în lume. Și am decis să vorbesc cu tine despre subiectul acesta. Știu că ai vorbit și în trecut și în alte interviuri despre frica de a vorbi în public, însă aș vrea să detaliem un pic acest lucru și aș vrea să începem cu o primă întrebare. Ce rol are vorbitul? Fie că este el în public sau între 2 persoane. Poate fi considerat o singură persoană public? Acum, dacă vorbești tu cu tine, porți o conversație. Hai să cumva aș delimita conversațiile pe care le avem și care sunt interpersonale 1 la 1 de oratorie, care înseamnă să transmiți un mesaj la un public mai larg, public însemnând de la 2 persoane în sus, dar nu mai este neapărat un dialog între 2 persoane, ci o persoană care prezintă, care poate să interacționeze cu publicul său dacă dorește să facă asta, dar mesajul preponderent merge dintr-o parte. Cred că asta este diferența. În momentul în care vorbesc 2 persoane, de regulă, și dacă conversația este una de calitate, discuția nu este monopolizată de către una dintre ele. Amândouă își aduc aportul. În momentul în care vorbim de prezentări cu public sau oratorie, una dintre părți acaparează foarte mult din timp, undeva la 80-90%, o persoană transmite mesajul și cealaltă poate intervine, poate pune întrebări sau răspunde la anumite întrebări, dar toată această călătorie este ghidată, este dictată de unul dintre ei. Și aici aș face diferența. Noi putem să purtăm conversații cu noi în forul nostru interior, putem să avem o discuție cu un membru al familiei, cu un client, dar asta intră la categoria conversații. Bine, se pot transforma și în prezentări dacă interlocutorul nostru numai stă și ascultă, știi? Mergi să-i faci o prezentare iubitei tale prin care vrei să o convingi că anul acesta cea mai bună idee ar fi să mergeți în vacanță în Brazilia și vreo 7 minute doar tu vorbești și aia este o prezentare, pentru că
monopolizezi cumva discuția. Tu vorbești foarte mult și asta și te ascultă. Ca să revin la întrebarea ta, la ce folosește vorbitul? Vorbitul s-a dezvoltat încă din epoca de piatră, când omul de Neandertal a încetat să mai deseneze și să scoată pur și simplu onomatopee și sunete și a început să își dezvolte un limbaj arhaic, bineînțeles, rudimentar, dar prin care să le transmită celorlalți, și primele lucruri pe care le transmiteau erau legate de pericole. Îi informau pe ceilalți membri ai tribului de experiențele prin care au trecut, de pericole, ce să facă, ce să evite și așa mai departe. Bineînțeles că ulterior forma de limbaj s-a dezvoltat și astăzi transmitem și comunicăm prin el pentru că avem nevoie de relaționare. Dacă stăm să ne gândim la scala nevoilor, la piramida nevoilor a lui Maslow, după nivelul primordial de nevoi de bază și apoi de securitate, pe nivelul numărul 3 este nevoia de relaționare cu oamenii. Cum putem să facem lucrul ăsta? Da, putem să ne gândim că există persoane și care comunică fără cuvinte. Sunt persoane care nu pot să vorbească și cu toate astea ele comunică prin gesturi, prin semne. Până la urmă, cuvintele și limbajul transmit mai departe o intenție, o emoție, un mesaj, un gând care se transmite către o altă persoană și îl folosim zilnic. Foarte frumos. Deci este cumva forma noastră primordială de comunicare și are mai multe roluri. Și mi-am notat aici de informare, de relaționare, de descriere a realității fiecăruia. Pentru că asta e cumva așa o discuție pedagogică, mai mult filozofică de a înțelege. Sunt convins că oamenii sunt foarte și super interesați de cum facem practic lucrul acesta și cum putem să îmbunătățim această abilitate, pentru că până la urmă, în momentul în care mergem într-o discuție cu cineva și ne gândim aici, ok, când anume vorbim în public? Lumea are impresia că vorbesc în public doar cei care ajung pe scenă. E un mit ăsta, îl întâlnesc deseori și în discuțiile cu clienții pe care am în sesiunile de coaching pe care le fac 1 la 1, mulți dintre ei au această prejudecată că eu nu sunt public speaker, că eu nu particip la conferințe, nu mă duc la TED, nu am tot felul de prezentări din astea cu 200 de oameni în sală. Dar nu-i necesar. Cu toții folosim această abilitate de a vorbi în public în viața de zi cu zi, în contexte mai micuțe. În momentul în care, poate particip la o ședință de bloc a locatarilor din bloc și vrei să fii și tu cu o idee, că nu e amplasată ghena unde trebuie și tu vrei să o muți de acolo. Ăla e vorbit în public. În momentul în care participi la o ședință la locul de muncă luni dimineața și șeful îți cere să prezinți în fața întregii echipe raportul cu ce ai făcut tu săptămâna trecută, ăla e vorbit în public. Sunt acolo vreo 5-6 persoane care urmează să te asculte. În momentul în care te duci la un client sau potențial client și vrei să-i prezinți serviciul pe care tu îl ai sau produsul pe care tu îl ai, tot o prezentare este. Se putea să fie 1, 2 sau mai multe persoane în fața ta. Toți cei care sunt implicați în MLM-uri vorbesc în public zilnic, pentru că ei fac prezentările respective în mod constant. Nu mai vorbesc aici de școală, liceu, facultate, unde avem prezentările obișnuite, sau poate vrei să faci o declarație de dragoste cuiva. E tot prezentare, te folosești tot această abilitate oratorică de a transmite mai departe un mesaj lucrat, gândit un pic, exersat. Cei care alocă timp pentru asta. Deci sunt foarte multe situații în viața de zi cu zi în care ne folosim de oratorie, de arta prezentării, chiar dacă contextele nu sunt pe scenă, sunt invitat la nu știu ce conferințe, sunt la televizor și așa mai departe. Apropo, și în momentul în care ajungem la televizor, poate și răspundem la un interviu, mesajul pe care îl transmitem ar fi bine și ăla să fie bine structurat și gândit. Așa că cei care ne urmăresc să fie convinși că în viața lor zilnică, de zi cu zi, există zilnic cel puțin o ocazie, un context în care și ei vorbesc în public, chiar dacă nu la modul profesionist.
Exact, exact. De unde vine puterea cuvintelor pe care le folosim? Este din alegerile pe care le facem atunci când vrem să transmitem ceva, din intonație, din contextul în care le folosim? Este ceva magic în spatele cuvintelor? Acum, cuvântul în sine, nu știu neapărat dacă are ceva magic. Și de ce spun asta? Gândește-te la o carte care e plină de cuvinte. Pentru o persoană poate să aibă un foarte mare impact ceea ce scrie acolo și în momentul în care citește informația, emoția, imaginile care se creează în capul ei, să o determine să schimbe ceva la nivel mental, la nivel de comportament, atitudine, acțiuni și așa mai departe. În același timp, o altă persoană care citește exact aceeași carte, să o lase rece cu totul. Și atunci, dacă acel cuvânt nu se aplică la toată lumea în mod egal, înseamnă că nu cuvântul are ceva special, ci modul în care persoana interpretează cuvântul respectiv. Acum, bineînțeles că contează foarte mult și de stilul în care este scris. Adică, mie îmi place foarte mult, îmi plac foarte mult și cărțile de dezvoltare personală, citesc și foarte multă beletristică. Diferă foarte mult de la un autor la altul stilul în care scrie o carte. Și atunci, cred că e o combinație între intenția pe care o are emițătorul, dacă ne gândim la procesul transmiterii unui mesaj, ce intenție are emițătorul atunci când transmite mesajul și contextul și capacitățile de procesare și prelucrare și înțelegerea mesajului de către receptor, adică cel care primește mesajul, dacă este pregătit, dacă are o anumită afinitate pentru un anumit limbaj și așa mai departe. Ne putem gândi la tratate științifice care ar putea să prezinte acolo remediu pentru cancer, dar dacă sunt scrise într-un stil foarte, foarte științific și cu foarte multe denumiri, doar o mică parte din populație o să înțeleagă ce este acolo. Asta nu înseamnă că mesajul nu este valoros sau că nu este util, doar că unii dintre noi nu îl pot descifra, pentru că nu avem cunoștințele necesare din spate. Și atunci cred că magia asta de care spuneai tu se întâmplă în momentul în care emițătorul își cunoaște și își înțelege foarte bine ascultătorul, știe ce interese, nevoi, probleme, provocări are acesta, știe cam ce nivel de cunoștințe are, ce expertiză are, ce fel de limbaj folosește și el își transmite mesajul ascultătorului folosindu-se de acel limbaj, adică își adaptează mesajul, astfel încât să-i ofere ascultătorului ceea ce ascultătorul își dorește să afle, să-i răspundă la o nevoie pe limba lui. Atunci cred că se realizează o conexiune cu adevărat și mesajul ajunge sub forma pe care emițătorul și-o propune, sub forma respectivă ajunge la ascultător și acolo în interiorul lui are loc un mic Big Bang, mesajul respectiv își plantează o sămânță și ulterior s-ar putea să rodească în măsura în care ascultătorul își dorește. Deci depinde foarte mult de această adaptabilitate. De asta sunt foarte multe cărți sau mulți speaker de care ne plictisim repede. Adică citești o pagină, două, simți că nu se potrivește, o lași deoparte. E ok. Înseamnă că nu erai tu publicul potrivit pentru cartea respectivă. La fel ca la seminarii, la conferințe unde sunt mulți speakeri, unii dintre ei îți plac, alții nu. Nu înseamnă că nu sunt ei valoroși. Unii, într-adevăr, poate că sunt mai bine pregătiți, dar s-ar putea ca mesajele unora pur și simplu să nu fie pentru tine. Acum, dacă nimeni din sală nu primește mesajul, înseamnă că s-ar putea să fie o problemă cu speakerul și cu modul în care el și-a pregătit prezentarea. Exact. Și ai spus mai devreme că oamenii sunt interesați de tehnicile pe care ar putea să și le ia dintr-o astfel de conversație și văd deja că încet vorbim despre acele tehnici, să-ți cunoști publicul, să le cunoști nevoile, să-ți adaptezi mesajul, să se potrivească publicului tău, publicul să înțeleagă acel mesaj, să transmiți cuvintele, ca acele cuvinte să fie puse, traduse. Un exemplu pe care ți l-aș da aici, vorbeam într-un episod de KPIs, Key Performance Indicators, și
am dorit să traduc acele 3 cuvinte ca și indicatori de performanță. Pentru că știu că o bună parte din publicul meu din România e posibil să nu fie obișnuit cu acel limbaj. Chiar dacă este foarte... Indicatorii de performanță în română sunt foarte simpli de înțeles, dar în momentul când folosim o abreviere care vine și dintr-o altă limbă, am simțit nevoia să traduc acel lucru. Și aici putem merge chiar la pasul următor însemnând, de exemplu, indicator de performanță, de exemplu, cifra de afaceri sau vânzările pe care le aveți sau numărul de cărți pe care îl citești într-un an de zile. Cred că aceste 2 cuvinte magice, din punctul meu de vedere, de exemplu, îl ajută foarte mult pe ascultător să înțeleagă cu adevărat ce vrea emițătorul să spună, omul care vorbește. Și din păcate, de foarte multe ori asist la prezentări, în special cele ținute dintr-o zonă, hai să spunem, poate medicală sau din zona IT, uneori chiar și din zona business, care sunt foarte generale, prezintă teorii, prezintă concepte, prezintă strategii, dar nu intră în exemple concrete. Și atunci e foarte greu de implementat și de folosit mesajul respectiv, pentru că înțelegi așa în mare despre ce e vorba, dar nevăzând un lucru concret, o implementare concretă în viața reală a acelui concept, îți este greu să-l iei și să-l duci tu ulterior în viața ta. Și de asta le recomand tuturor, când vii cu ceva nou, cu un concept, când vrei să dai un sfat, folosește aceste 2 cuvinte magice. De exemplu, hai cu propriul tău exemplu. Uite, la KPI s-ar putea aplica o chestie de genul acesta. Da, nu m-am gândit la momentul acela, dar pe viitor e bine de reținut. Vorbeam la început și spuneam că vorbitul în public este o frică cumva a oamenilor. Și pe scurt, de unde vine această frică? Este ceva cu care ne naștem sau este ceva cu care sau este ceva pe care o învățăm, o frică pe care o învățăm? Acum, dacă ar fi o frică cu care ne naștem, înseamnă că cu toții ar trebui să o avem, că cu toții ne-am născut la un moment dat. Ceea ce nu e cazul, adică cunoaștem persoane în jurul nostru cărora nu le este teamă, ci chiar abia așteaptă să iasă în lumina reflectoarelor și să țină o prezentare. Le face mare plăcere și se umplu cu energie în momentul în care sunt în centru atenției. Deci nu este un lucru care îi afectează pe toți, nu e din născare, să-i spunem așa. Există cu toate acestea. Nu e neapărat frica de a vorbi, pentru că actul în sine de a vorbi, de a scoate cuvinte pe gură, nu are nimic înspăimântător în el. În momentul în care spunem cuvântul frică, automat e nevoie să înțelegem că frica aceasta apare adică ne este frică de un lucru negativ, corect? Niciodată nu ne este frică de ceva super pozitiv. Unii mai zic frica de succes. Nu, ne este frică de consecințele negative pe care succesul poate să le aibă, dar nu ne este frică intrinsec de lucruri pozitive. Și atunci, nu ne este frică de a vorbi, pentru că a vorbi nu are nimic negativ în sine, ne este teamă de fapt ce se poate întâmpla dacă vorbim în public. Și ce se poate întâmpla de cele mai multe ori, și frica adânc înrădăcinată, este că oamenilor nu o să le placă și o să ne respingă. Frica de respingere, de a nu mai avea parte de aprecierea, iubirea lor, iubirea, hai să spunem între ghilimele, nu iubire romantică, acceptarea lor este cu adevărat una profundă. Cum spuneam, revin la piramida lui Maslow, avem nevoie aceasta de relaționare, de a simți că aparținem unei comunități. Chiar dacă suntem mai introvertiți, tot facem parte dintr-o comunitate. În momentul în care oamenii ne resping și spun nu ne place de tine, nu ești ok, în momentul respectiv ne afectează lucrul ăsta foarte tare. Și atunci există acest mit, oamenii spun că le este frică de a vorbi în public, dar de fapt lor le este frică să o dea în bară cu prezentarea lor, adică oamenilor din public să nu le placă, să aibă o părere proastă despre ei ca oratori, și mai sunt unii care suferă de păcatul ăsta al perfecțiunii, al perfecționismului și au niște standarde proprii foarte, foarte ridicate și le este teamă ca ei să nu se ridice la propriile standarde de performanță, pentru că în momentul respectiv părerea lor despre ei o să fie una foarte joasă. Nu vreau să mă duc să am o prezentare
oribilă și eu știu ce înseamnă oribil, nu să-mi spună altcineva, eu decid ce înseamnă și mi-este teamă că nu o să mă ridic la nivelul respectiv. Acum, de unde vin toate astea? Bineînțeles că din copilărie. Fiecare dintre noi am trecut probabil prin cel puțin un moment în care poate am fost ridiculizați, chiar dacă nu ne mai amintim de lucrul respectiv, în care am fost criticați, în care am fost puși la perete și care a avut un impact emoțional puternic asupra noastră. Și noi, de fapt, ce facem acum este că retrăim acele momente. Dar putem să le rezolvăm. Asta e un lucru important. Adică frica asta de a vorbi în public se tratează, nu-i foarte greu, dacă nu este o fobie cu adevărat, caz în care atunci recomand apelarea la un specialist, la un terapeut, ea se tratează destul de ușor și spun lucrul ăsta pentru că asta fac deja din 2014 încoace, de 7 ani de zile. Am lucrat, cred că, cu peste 800 de oameni pe care i-am ajutat să-și depășească această frică. Mulți spun că vor să scape de emoții. Asta este sintagma pe care ei o folosesc. Vreau să scap de emoții. Și primul lucru pe care îl spun, te rog, nu. Îi alergă emoțiile? Nu scăpa de emoții, că dacă nu mai simți nimic, o să fii ca proful meu de sisteme de operare din facultate, că eu am fost student la Politehnică, care nu avea deloc emoții, dar n-avea nici pasiune, nici entuziasm, vorbea atât de plat, nu era nici stresat, nici îngrijorat, el făcea treaba aia de vreo 25 de ani, era atât de sictirit de ea. Aia înseamnă să nu ai emoții. Deci, apropo de cuvinte, mare grijă ce spunem. Să nu am emoții înseamnă să nu mai simt nimic. Să fie ca și cum îmi fac un sandwich. Așa mă simt când vin și vorbesc în fața ta. Aia înseamnă că nu-mi pasă deloc. Adică nu este nimic interesant, nimic util, important acolo pentru mine ca vorbitor. Și eu, ca membru al publicului, nu-mi doresc ca tu să consideri că eu nu sunt important sau că ceea ce faci aici nu este important. Că atunci mă desconsideri. Da? Îmi doresc să fie o activitate, o acțiune, un moment de care îți pasă, dar nu neapărat să te ducă într-o zonă de îngrijorare, anxietate, stres și așa mai departe, ci să poți mai degrabă să transformi emoțiile negative în emoții pozitive, să le calmezi și să vii să îmi vorbești cu entuziasm, cu bucurie, cu încredere, cu speranță, cu energie. Și astea sunt emoții, doar că sunt pozitive. Așa că, în loc să spunem vreau să scap de emoții, ideal ar fi vreau să scap de emoțiile astea negative și vreau să simt mai multe emoții pozitive când vorbesc. E o distincție importantă pentru că cu asta pornim la drum. Și se poate. Foarte frumos și îmi treceau foarte multe gânduri prin minte și n-am vrut să te întrerup. Când ai spus că nu avem emoții sau că multă lume spune că vreau să scap de emoții, eu mă lovesc de chestia asta și eu lucrez în construcții și încerc să le spun managerilor, băi, angajații voștri au emoții. Nu, domne, că n-au. Și zic, și atunci de ce te enervezi când vine vorba de subiectul ăsta? Aha. Sunt și emoții, și emoțiile negative sunt tot emoții. Suntem ființe emoționale și e firesc să avem emoții și până la urmă și emoțiile alea negative, înainte de prezentare, ne pot ajuta pentru că ne determină să punem osul la treabă și să ne pregătim mai bine, adică să nu le excludem complet. În momentul în care ți este teamă că s-ar putea ca oamenii să nu te înțeleagă, să nu fie atenți la tine, să nu se uite la tine și să facă altceva, îți este teamă că prezentarea s-ar putea să fie plictisitoare. Ok, treci la schiță și refă discursul astfel încât să nu mai fie plictisitor. Îți este teamă că s-ar putea să nu știi să răspunzi la o întrebare, să se ridice cineva, să intervină și tu să te faci de minune și să-ți pierzi statutul de expert. Foarte bine, în momentul în care te pregătești, fă o listă cu posibile întrebări, cere de la colegi, de la cunoștințe ce fel de întrebări ai putea să primești și pregătește-te și caută răspunsuri pentru ele. Îți este frică că s-ar putea să te blochezi și să rămâi ca vițelul la poarta nouă, nu mai știi ce să zici, ți-ai pierdut ideea? Ok, repetă mai mult, pregătește-te mai mult, repetă-ți prezentarea cu voce tare de mai multe ori, nu doar în gând. Adică aceste temeri, e nevoie să înțelegem că emoțiile astea vin din capul nostru, ele nu apar pur și simplu.
Adică stai pe scaun și dintr-o dată, poc, apare stresul de prezentare. Nu se întâmplă așa. Când mergi pe stradă, nu apare pur și simplu o stare în tine. Starea aia este determinată de ceva. Acum, tu s-ar putea să spui, hopa, dar dintr-o dată mă simt cumva și să nu-ți dai seama de ce. Dar e nevoie să sondezi puțin. Ok, ce se întâmpla în mintea ta în momentul în care... momentul precedent în care ai simțit emoția respectivă. Pentru că toate aceste stări de frică, stres, anxietate, bucurie, entuziasm și așa mai departe, ele au în mintea noastră, de fapt, anterior un scenariu. Noi ne gândim la ceva conștient sau de cele mai multe ori inconștient. Nu ne dăm seama. Dar filmul ăla rulează în capul nostru. Adică tu știi că mâine ai o prezentare. Mintea ta o să fie activă și o să-și dea tot felul de filme. Cum ar putea să se desfășoare prezentarea de mâine? Și în funcție de calitatea filmelor, adică dacă sunt comedii faine care se termină cu bine sau filme horror, așa o să fie și calitatea emoțiilor pe care le simți. Dacă tu, în mintea ta, scenariul pentru prezentarea de mâine e unul negativ, adică o să se întâmple o grămadă de dezastre și catastrofe și tot o să meargă anapoda, cum Dumnezeu vrei să te simți bine? Știi că o să ți se întâmple ceva rău și tu, cu excepția cazului în care ești masochist, nu știu, și abia aștept să ți se întâmple ceva rău, ai dorința asta de a fi persecutat. Da. Roșii în tine, da. Și îți dorești lucrul ăsta, atunci, ok, s-ar putea să te simți bine, dar în rest, e firesc că apare starea de anxietate, de îngrijorare, de stres. Dar, în schimb, dacă filmul, scenariul din capul tău e unul cu happy end, care se termină cu bine, în care prezentarea ta iese bine, te descurci foarte bine, vorbești fluent, oamenii se uită la tine, atunci și starea pe care o să ai o să fie una relaxantă, calmă, poate nerăbdătoare, de-abia aștept să mergi să le vorbești oamenilor. Dar toate lucrurile astea se întâmplă aici, sus, în mintea noastră și ca să putem să ne schimbăm starea emoțională, prima dată e nevoie să ne dăm seama la ce ne gândim, care-i filmul legat de prezentare din mintea mea, e unul pozitiv sau negativ. Dacă e negativ, să-mi dau seama care e scenariul ăla, adică ce se poate întâmpla, de ce e important să identificăm asta, ca să știu ce să fac să-l previn. Dacă mie mi-este teamă că, nu știu, oamenii nu o să mă înțeleagă, atunci am nevoie să lucrez un pic la partea de adaptare a limbajului. Dacă mi-este teamă de întrebări, lucrez la partea asta, adică am nevoie să-mi dau seama, ok, ce se poate întâmpla prost ca să știu ce înseamnă pregătirea, să previn acel scenariu. Și după ce am scos la iveală, am notat, am luat notițe poate și mi-am dat seama de cât mai multe scenarii din astea negative și am făcut pregătirea, adică nu doar știu că trebuie să fac asta, nu, chiar fac ceea ce trebuie ca să previn scenariu, în momentul respectiv pot să trec în faza a doua în care hai să mă gândesc de fapt la chestii faine, intenționat, conștient. Știu că este vorba aia fake it till you make it, dar funcționează, adică scenariile negative din capul tău nu au 100% șanse să devină realitate, au undeva între 1 și 99%. Așa se simt. Da, simți, dar nu-i sigur, că atunci zi-mi și numerele de la loto dacă știi ce se întâmplă mâine. Te rog. Nici scenariile pozitive nu au 100% șanse, dar e nevoie să înțelegem că unele dintre ele ne ajută, altele ne încurcă. Și tu ce-ți dorești? Vrei să te simți bine? Încetează să te gândești la ce poate să meargă prost și intenționat, conștient, creează-ți scenarii pozitive. Gândește-te la ce vrei. Apropo de The Secret, ce zice în The Secret? Cu cât te gândești mai mult la ceva și aloci timp pentru asta, cu atât cresc șansele ca acel lucru să apară în viața ta. Dacă tu te gândești la scenariile negative, de fapt le dai mai multă putere, nu doar asupra emoțiilor tale, ci și ca ele să se transforme în realitate. Spune stop și începe să te gândești la ce vrei. Dar mare grijă, să nu vă păcăliți. Nu faceți lucrul ăsta foarte devreme. De exemplu, dacă aș fi un student și mă duc la BAC, elev, și mă duc la BAC la română și încep să mă gândesc cu 2 luni înainte de examen, dar eu o să iau 10. O să fie totul bine. Ce se întâmplă? Nu mă mai pregătesc. Adică de ce să mă pregătesc dacă o să iau 10? Și aici intervine valoarea acestor emoții negative și a scenariilor negative. Ele ne ajută să ne pregătim mai bine, dar cu o zi înainte de prezentare și în ziua prezentării nu mai ai ce să faci. Adică, ok, ți-ai făcut treaba
și acum tot ce poți să faci este să ai grijă de starea ta emoțională. Și pentru asta ai grijă de filmele pe care tu ți le dai în capul tău. Schimbă-le, fă-le pozitive, gândește-te la ce vrei de la prezentarea respectivă. Exact, și mă bucur foarte mult că ai făcut, ne-ai trecut prin, toată lumea gândește pozitiv și o să se întâmple. Și tu ne-ai trecut printr-o serie de exerciții unde vedem și partea negativă și o adresăm, pentru că e foarte important. Foarte mulți zic, nu, că nu vreau să mă gândesc la chestia asta. Măi, trebuie să te gândești, ia-o în considerare. Fă tot ceea ce este în puterea ta ca să elimini acele scenarii negative sau să le reduci cât mai mult posibil. Și iar apoi gândește-te cum ți-ar plăcea să arate, care ar fi viziunea ta asupra mesajului pe care vrei să-l transmiți, ce o să se întâmple la finalul mesajului, cum o să te aplaude lumea dacă e nevoie să te aplaude, cum o să ia acțiune. Gândește-te și la partea aceea, pentru că de acolo vine acel foc care alimentează locomotiva. Aburul e abur la sfârșit, dar nici locomotiva aceea nu merge dacă n-are o roată și s-ar putea să-i lipsească o roată. Uneori la workshop-uri cursanții mă întreabă, ok, dar tu mai simți emoții negative așa după atâția ani? Zic, mă, sincer, nu, aș putea să simt dacă aș fi pus într-o situație cu totul și cu totul nouă, pentru că de situațiile astea nu ai cum să te pregătești. Când faci un lucru pentru prima dată, e frica de necunoscut, nu știi ce se poate întâmpla. Eu am pățit lucrul ăsta concret acum în 2019, acum 2 ani de zile, când am intrat în direct la emisiunea lui Lucian Mândruță de la DGFM și am fost panicat, eram în mașină, eram la volan și am încremenit, efectiv. A început să-mi bată inima cu putere, mi s-a pus un nod în gât, transpiram, vorbeam foarte agitat. Ulterior mi-am dat seama că a fost prima dată când am intrat în direct la radio. Cu toate că cu câteva luni înainte eu am ținut un discurs în față la 1000 de oameni în finala campionatului european de la Atena. Dar eram obișnuit cu starea asta. Asta era pentru prima dată când am făcut. Până la urmă am scăpat și de frica asta. Ce am făcut? În fiecare săptămână intram în direct la radio. Ca să mă obișnuiesc. Procedeul în psihologie se numește desensibilizare treptată. Adică te expui la un stimul iar până când ce? Până când te obișnuiești. Până când creierul tău... Da, nu mai e nimic necunoscut acolo. Adică dacă cei care ne ascultă acum vor să scape fără niciun fel de investiție de frica asta de a vorbi în public, dragilor, țineți 50 de prezentări în același context. Vă garantez că la 51 o să vă simțiți mult mai bine decât la prima. Vă dau un scris. Dar nu schimbați contextul. Adică dacă tu ții 50 de prezentări în față la 10 oameni și a 51 te duci în față la 1000 de oameni, o să simți. De ce? Pentru că e ceva nou pentru tine. Și atunci, dacă ne obișnuim și tot exersăm și ne expunem la această frică, ne obișnuim cu ea. De asta cursurile și trainingurile de comunicare care implică foarte mult exercițiu practic funcționează, pentru că îi desensibilizează pe oameni, te obișnuiești un pic cu această activitate. Și atunci eu le spun cursanților, nu, eu nu mai simt emoții negative, pentru că de fiecare dată mă pregătesc și, sincer, după atâția ani, nu am mai întâlnit ceva ce să mă poată deraia, să mă scoată de pe șine, să se întâmple ceva ce să nu pot gestiona. Și atunci nu mai există un scenariu negativ în capul meu înainte de o prezentare. Ce să meargă prost? Nu poate să meargă nimica prost. Dacă se întâmplă ceva ne la locul lui, ok, mă adaptez la fața locului, pentru că am și experiența în spate. Adică încrederea asta vine și cu experiență. Dacă treci prin o grămadă de chestii, observi că poți să gestionezi situațiile, indiferent de magnitudinea lor, sau depinde ce se poate întâmpla. Și atunci, în timp, aceste scenarii, apropo de fake it till you make it, în timp aceste scenarii dispar. De ce? Pentru că ultimele experiențe de vorbit în public sunt pozitive. Deci dacă tu ai avut parte de prezentări foarte faine, se suprascriu, se rescriu circuitele alea neuronale și asocierea pe care tu o faci cu oratoria e, băi, dar e o chestie faină, că ultimele 5-10 prezentări au fost foarte faine. Cresc șansele ca și următoarea să fie faină. Dar pentru asta ai nevoie de câteva experiențe, câteva prezentări care să iasă bine și să-ți dea acest sentiment de încredere. Repet, și de asta funcționează foarte mult cursurile și trainingurile
experiențiale în care e nevoie să faci lucrul ăsta. Da, pentru că ești pus în fața faptului împlinit de mai multe ori și observi că ceea ce credeai că o să se întâmple nu se întâmplă și chiar dacă se întâmplă, fiind într-un mediu controlat, poți să te oprești, poți să-ți iei notițe și a doua oară să vii, să te supui aceleiași provocări și să poți să treci cu brio peste acel scenariu negativ. Uite, îți mai dau un instrument, că știu că podcastul tău se axează foarte mult pe problema stresului. Da. Și ca ascultătorii să aibă o altă unealtă. În momentul în care ținem o prezentare și noi înainte de prezentare ne gândim foarte mult la ok, ce o să zică despre mine, ce părere o să aibă despre mine. E clar că intră foarte mult în acțiune ego-ul, e vorba despre mine. Mă duc acolo și ce o să zică oamenii despre mine. Cred că dacă facem o schimbare importantă aici, lucrurile se vor schimba în bine pentru noi nu doar din perspectiva emoțiilor, cât și a valorii și calității discursului. Cred că motivul principal pentru care ținem o prezentare nu este ca noi să ieșim în evidență, nu este ca publicul să le aplaude, nu este ca noi să primim apreciere și să fim în lumina reflectoarelor. Mă rog, sunt unii care fac și pentru asta. Dacă vrem cu adevărat să fim comunicatori eficienți, buni, să avem impact, cred că motivul principal pentru care ar trebui să ținem o prezentare, primul motiv, este să ne servim publicul, să-i fim de folos ascultătorului. Inclusiv, de exemplu, și în prezentări de vânzare. Dacă mă duc la un client și vreau să-i vând ceva, evident că o să am ca obiectiv eu să închei contractul și să-mi încasez comisionul. Dar ar trebui să fie obiectivul secundar. Pe locul 2, imediat după, să-l ajut pe client. Adică eu mă duc de fapt la clientul meu ca să-i prezint o oportunitate, un instrument, o soluție la una din problemele sale. Să cunoască această soluție. Și lui, dacă îi place, bineînțeles, o să o cumpere și o să am și eu ceva de câștigat. Dar dacă pornim la drum cu această mentalitate, cu această intenție, de fiecare dată când țin o prezentare, o țin pentru a-l ajuta pe cel din fața mea cu mesajul meu, că îi ofer niște informații, în momentul respectiv nu o să mut focusul de pe mine, că nu mai e despre mine, o să-l mut pe public, e despre public. Eu țin prezentarea asta pentru el. Și în momentul în care noi, oamenii, hai să spunem sănătoși la cap, ajutăm pe cineva, noi de regulă ne simțim bine. Exact. Când îi ești de folos cuiva, ajuți pe cineva cu o problemă, ajuți pe cineva să-și atingă un obiectiv, să-și îndeplinească o dorință, tu în sinea ta te simți bine, te simți util, te simți de folos. Și asta se traduce și atunci când ținem prezentări. Pentru că tu, de fapt, ce faci? Îi ești de folos ascultătorului. Exact. Ești acolo ca să contribui. Și starea asta de bine, de wow, o să simți mai degrabă recunoștință. Mă bucur că pot să țin această prezentare pentru că pot să am un impact pozitiv în viețile ascultătorilor mei. Și mă bucur că pot să fac lucrul acesta, nu mai am starea aia de wow, dar ce o să zică, dacă nu o să iasă bine, dar ce părere o să aibă ei despre mine. Nu-i despre asta. Foarte frumos și această stare, din câte știu eu, dăinuie mai mult decât rezultatul financiar și în plus are, dacă schimbi viața a 1000 de oameni prin produsul pe care tu îl vinzi, acei 1000 de oameni s-ar putea să vină la tine să nu neapărat să te felicite sau să-ți mulțumească, dar să interacționeze cu tine într-un alt mod decât ar interacționa dacă ar veni și ți-ar da, ia-mă 10 lei, ceva de gen. Dacă tu cu adevărat le oferi oamenilor valoare, rezultatul pe care tu ți-l dorești pentru tine o să fie exact asta, un rezultat al valorii pe care tu o oferi. Dacă tu pui postări cu scopul de a obține like-uri, o să ai mai mici șanse decât, ok, hai să pun o postare prin care chiar să ofer un lucru valoros, dar cu adevărat valoros, like-urile o să fie doar un rezultat al valorii pe care tu îl oferi. Dar nu este principala ta preocupare, principala ta grijă. Da, recunosc, poți să-ți dorești în sinea ta, dar nu pentru asta o faci. Nu, exact. Ca să revenim un pic la structura pe care o avem, cât la sută, dacă am putea să cuantificăm, cât la sută ar fi pregătirea, tehnica?
La fel cum ți-am spus, munca. Cum am spus la începutul podcastului, am văzut la tine pe canalul de YouTube o tehnică, și presupun că sunt mai multe, cât la sută sunt emoțiile pe care noi le folosim în timp ce vorbim, la fel cum ai dat exemplul profesorului tău, și cât de mult este talentul în ceea ce privește un orator. Și ca să fac aici o mică paranteză, cred că de la Dor au niște evenimente și nu mai țin minte numele doamnei care povestea. Ea este o introvertă și a zis că în momentul când a început să vorbească în public a fost foarte greu să țină acele prezentări live. Cred că e un eveniment Dor live, nu sunt foarte nu cunosc foarte bine subiectul, dar știu că au și un podcast și a zis că a fost foarte greu și în continuare este foarte greu, însă o face cu pasiune. Și aici cumva talentul ei sau genetica ei de introvertă nu cred eu că nu-i servește atât de mult, dar sunt alte mici bucățele în spatele a ceea ce face. Și de aceea, dacă cineva zice, eu n-am talent, păi mai sunt și alte lucruri. Și cam care ar fi așa un procentaj, dacă se poate? Cred că e similar cu orice altă abilitate. Unii au un talent pentru a șofa, alții au o inclinație pentru a dansa. Să spunem că nu putem să facem lucrul ăsta e o exagerare. Atâta timp cât poți să vorbești și nu ai un defect și nu suferi de muțenie sau de alte probleme, poți să vorbești în public, e nevoie doar să înveți. Cât la sută contează? Mie mi-a plăcut foarte mult un exemplu pe care l-a dat o traineriță din Germania, Olivia Schofield, e numele ei, a fost vicecampioană mondială la un moment dat la public speaking și a spus în felul următor: indiferent de abilitatea pe care o ai, munca te ajută să urci într-o piramidă, să urci pe scară până la nivelul de top 10. Talentul te ajută să intri în top 10. Dar munca te poate ajuta să ajungi pe locul 11 mondial. Deci doar prin muncă putem să ajungem printre cei foarte, foarte buni. Ca să ajungi ca Lewis Hamilton, trebuie să ai și un pic de talent. Dar doar cu muncă, hai să spunem așa, doar cu muncă poți să ajungi să conduci o mașină de Formula 1, dar fără talent nu o să ajungi să devii campion mondial. Doar cu muncă poți să ajungi să joci în Liga 1 sau poți să ajungi să fii selecționat la echipa națională, dar fără talent nu o să câștigi niciodată balonul de aur. Deci talentul te ajută să intri în crème de la crème. Munca te poate ajuta să fii alături de cei foarte buni. Și bineînțeles, nu-i pentru toată lumea, așa cum eu niciodată, nu am o inclinație spre dans, deci nu sunt talentat la asta, nu o să ajung campion mondial, indiferent cât de multe muncă am, pentru că văd cum mă mișc. Pe de altă parte, sunt alții care au acest talent nativ. La fel e și aici. Sunt unii care au această inclinație nativă de a comunica, au această inteligență a cuvintelor, a folosirilor, a corpului, a prezenței scenice și pot să creeze povești și imagini și filme în mințile ascultătorilor, dar, spunea Olivia, dacă te bazezi doar pe talent, s-ar putea să iei bătaie la fundul gol de cei care se bazează doar pe muncă. Pentru că dacă tu ai o inclinație spre talent, s-ar putea să nu depui munca necesară, pentru că zici, eu mă descurc în orice situație. Și observ lucrul ăsta foarte des, și din păcate, cu regret îl spun, la actori, care e clar că au talent, la actori de renume, îs talentați. Măi, și când trebuie să țină o prezentare și ajung într-un context, urcă pe scenă la TEDx sau trebuie să vorbească la un eveniment, mulți dintre ei nu se pregătesc. Și vorbesc foarte frumos, adică de la început până la final ești atent la ei, la fiecare cuvânt pe care îl spun, dar n-are o structură logică, n-are un fir roșu toată chestia aia și la final nu rămâi cu ceva, toată lumea aud, ce m-a emoționat, m-a intrat la suflet. Bine, dar poți să faci ceva cu informația asta în viața ta de zi cu zi? Exact. M-a făcut să mă simt foarte bine. Dar care a fost utilitatea informației respective? Și mulți care au acest talent, ei sunt conștienți de el, alții le spun că sunt talentați, spun, n-am nevoie să mă pregătesc, eu mă descurc, eu improvizez la fața locului.
Nu contest, adică sunt capabil să improvizeze, doar că rezultatul final nu este unul cu adevărat valoros și util pentru public, să pot să fac ceva cu mesajul. Și atunci, care este aici proporția? Fără pregătire nu o să poți să ții prezentări foarte bune, indiferent cât de talentat ești. Talentul te ajută, hai să spunem așa, talentul te ajută să le captezi oamenilor atenția. Folosindu-te de talent, te poți face plăcut, te poți folosi de limbajul non-verbal, de voce, de corp, de carisma pe care o ai, să-i faci pe oameni să te asculte. Dar ca să ai cu adevărat impact în viața lor, ca să le oferi cu adevărat ceva valoros care să producă o schimbare pozitivă în viața lor, ai nevoie să te gândești un pic la ce vrei să spui, să te pregătești, să-ți pregătești mesajul respectiv, să te gândești cum să-l transmit astfel încât chiar să se lipească și ei chiar să acționeze. Pentru că spuneam că, ok, noi pornim prezentările cu publicul în minte, țin prezentarea ca să le fiu de folos, dar asta înseamnă că la finalul prezentării, prezentarea ar trebui să se încheie cu un call to action, cu un îndemn la acțiune. Nu ținem prezentări ca să fim enciclopedia română, ca să le, ok, hai să afli ceva nou. Da, bine, afli ceva nou, dar la final te încurajezi să folosești informația respectivă. Cumva, toate discursurile, toate prezentările ar fi bine să se încheie cu un îndemn, cu un sfat. Uite ce îți recomand să faci mai departe. Că nu e doar un eveniment singular în timp prezentarea aia. Omul care e spectator vine din viața lui la prezentarea noastră, noi îi vorbim și după prezentare el se întoarce în viața lui. Noi acolo ar trebui să avem impact. După ce el ne ascultă și se întoarce în viața lui, acolo ar trebui să fie o mică schimbare. Și atunci, bineînțeles, ca să se producă acea schimbare, noi e nevoie să-l încurajăm și să creștem șansele ca el să producă schimbarea respectivă și asta necesită pregătire. Și cei care se bazează doar pe talent evită partea asta și atunci și discursurile lor nu au acest impact ulterior în viața oamenilor. Sper că am reușit să explic. Da, mi-a plăcut foarte mult. Chiar dacă n-am oferit noi așa 15, 20, 30%, are sens ceea ce spui și de aceea am început, ca să revenim la tehnica acelor templuri grecesc, de aceea am început conversația noastră cu ce scop are, care este scopul. Este la sfârșit o call to action, te cheamă să faci ceva. Spre exemplu, după ce am vorbit noi aici, le recomandăm oamenilor să se ducă, să înceapă să vorbească în public și să vadă sau să-și creeze acele scenarii negative în minte. Acela este un call to action, să faci ceva. Rolul conversației poate să aibă și de stârnire a emoțiilor, pentru că emoțiile sunt puternice. Ca să faci ceva, inițial e nevoie să simți ceva. Adică noi o să acționăm doar pe baza a ceea ce trăim și ceea ce simțim și de aceea, apropo de emoțiile de care spuneai, da, am nevoie să mă folosesc de emoții ca să-mi cresc șansele să-mi conving publicul ca la final să facă ceva. Acum, cum anume creez aceste emoții, folosindu-mă în principal de două aspecte importante. 1. Povestea, exemple reale, pentru că în momentul în care dau un exemplu mai detaliat, împărtășesc o întâmplare, poate personală sau poate nu, începe să se deruleze un film în mintea ascultătorilor noștri. Ei pot să urmărească filmul. Adică într-o poveste cineva are o problemă și încearcă să o rezolve. Și mă implic acolo, să alături de el, sunt curios cum se rezolvă problema respectivă și încep să am o trăire. La final, pe baza acestei trăiri, pe baza acestei emoții, pot să le dau un call to action oamenilor. Dar mai există un instrument de care mă pot folosi și anume vocea. Vocea este unealta prin care eu transmit emoție. În momentul în care ne ia cu frisoane este pentru că simțim cumva emoția respectivă transmisă de vorbitor, în special prin timbru, prin tonalitatea vocii. Că dacă omul care stă în fața ta vorbește plat și vorbește în felul acesta timp de 20 de minute, poate să-ți spună cea mai emoționantă poveste din lume despre cum el a mers în Africa și acolo a văzut niște copii care nu aveau deloc de mâncare și se plânge. Nu o să simți nimic, chiar dacă povestea e emoționantă. Atunci avem nevoie să învățăm să ne folosim și vocea pentru a crea aceste filme și aceste trăiri în interiorul ascultătorilor noștri. Și combinând aceste două elemente, povestea și vocea, variațiunile din voce, putem să-i facem pe oameni să simtă ceva,
pentru că la final, pe baza celor emoții, să treacă la acțiune. Foarte frumos, foarte frumos. O secundă, scuză-mă. Am o fetiță care a venit. Așa. Gata, a plecat. Foarte frumos. Și într-adevăr, acele merg mână în mână. Emoția cu pregătirea și cu tehnicile pe care le folosim atunci când încercăm să ne adresăm unui public, merg mână în mână. Și eu văd asta la managerii cu care lucrez, unde dimineața le spun oamenilor să facă ceva, însă la fel cum ai spus și tu, tonul pe care îl folosesc, chiar dacă informațiile sunt direcționale și le spun unde să se ducă și ce să facă și cum să ajungă la rezultatul pe care și-l doresc, nu există emoții în spate și oamenii, când au făcut primul pas după ce s-a încheiat acea prezentare, uită. Nu e nimic acolo, sunt doar un zumzet de fundal și atât. Da, mi-a plăcut cum ai început. Managerii ăștia se duc să le spună oamenilor ce să facă și acțiunile pe care să... Păi stai un pic, că dacă tu vii la mine și începi să-mi spui, și din păcate așa fac mulți, adică e scenariul real. Dacă tu vii la mine și îmi zici, fă asta, stai un pic, că noi ne-am îndepărtat de exact primul principiu de bază al prezentării. Eu țin prezentarea ca să-mi servesc publicul. Inclusiv în aceste ședințe în care trebuie să le zic ce să facă. Mult mai util și mai valoros și mai de impact ar fi să încep cu de ce să facă lucrurile respective. Mă duc și le zic, ok, trebuie să dai mai multe telefoane, trebuie să trimiți rapoartele astea la timp. Dar prima dată, înainte să-i spui ce să facă, spune-i un pic, arată-i că tu știi că el are niște provocări, vorbește-i despre faptul că știi în ce situație se află el. Repet, el a venit în sala de ședințe din viața lui și a venit acolo cu niște probleme, dorințe, provocări. Și ar trebui să găsești puntea de legătură între problemele lui, dorințele lui, nevoile lui și aceste acțiuni pe care tu îi zici să le facă. Băi, dă mai multe telefoane, trimite rapoartele la timp. Bine, șeful, dar de ce? Băi, exact. Cum de ce? Că am nevoie de ele. Bine, șeful, dar eu de ce? Adică cu ce mă ajută pe mine? Exact. Păi nu o să te dau afară. Ăsta e un stil autocratic, comunist, care evident că omul nu o să fie motivat să facă lucrul ăsta, că îl motivăm cu bățul. Trebuie să înțelegem, ok, ce își dorește omul ăsta și dacă el face raportul și dacă el dă mai multe telefoane, cu ce o să-l ajute pe el. Asta înseamnă pregătirea și, într-adevăr, ar trebui să petrecem mult timp să ne gândim, ok, deci, vreau să-i cer lucrurile astea, că știu că o să ajute compania, o să mă ajute pe mine, dar în ce fel o să-l ajute pe el? Îi cer să facă ceva, să schimbe un comportament, dacă nu îi arăt și un beneficiu pentru el, băi, de ce să-l facă? Că eu sunt șeful, de aia trebuie să faci. La unii funcționează, dacă la alții nu funcționează, păi uite de ce nu funcționează. Schimbați un pic abordarea. Exact. Foarte frumos și nici nu știu când a trecut timpul. You live up to your name. Ca să cum am traduce în română You live up to your name? Ești te ridici la renumele pe care îl ai, faci cinste renumelui pe care îl ai. Vorba aia, dai unui trainer o oră și o să-ți umple o oră. Nu e o problemă, adică cât timp avem, atâta vorbim. Vorbim până mâine dimineață dacă e nevoie. Exact. Dacă tot vorbeam de exemple, care ar fi, nu știu, ai o poveste specială din trainingurile pe care le-ai făcut? Ceva care te-a emoționat, dar te-a și umplut așa de bucurie și de sens. Te referi la poveștile din cursanților mei? Din oamenii pe care tu i-ai antrenat, care au venit la tine la un anumit nivel sau au reușit prin ceea ce ai învățat tu să creeze sau să ajungă la un rezultat așa mai emoționant. Am un client, e antreprenor, are o fabrică de lactate, o fermă cu omenie, Marius Bicu e numele lui, și el a apelat la mine pentru că a fost
era foarte des invitat la evenimente de business, din zona Horeca, la evenimente organizate de supermarketuri, la business days și așa mai departe și voia să aibă mai mult impact. Și am început să lucrez cu el și să structurăm prezentările respective. După ce colaborarea asta a început și ne auzeam cam o dată pe lună, la un moment dat apelează la mine pentru că mi-a spus că a intrat într-un program de mastermind al lui Robin Sharma. A fost la o conferință în străinătate și acolo s-a înscris la programul respectiv care avea loc online și urma ca el să fie un fel de keynote speaker la această grupă de mastermind și să vorbească mai mult despre el, despre business-ul lui și despre schimbările pe care el le-a produs în viața lui și m-a rugat să-l ajut să-i dea o formă cât mai atractivă acelei prezentări, că dura undeva vreo 15-20 de minute. Am lucrat cu el, am identificat momentele importante din viața lui, unde anume s-au făcut schimbări și la final să extragem niște lecții și învățăminte din toată treaba asta ca să le fie de folos ascultătorilor. Era în engleză, a ținut prezentarea respectivă și la final, pe lângă faptul că mi-a trimis un mesaj pe care îl păstrez și acum pe WhatsApp, mi-a spus că sunt a doua persoană după mama lui care l-a învățat să vorbească frumos și corect și a însemnat foarte mult lucrul ăsta pentru mine, dar mai mult decât atât mi-a spus că facilitatorul, organizatoarea acelui mastermind, că era un facilitator de-a lui Robin Sharma, nu era chiar el în persoană, i-a plăcut atât de mult prezentarea respectivă încât l-a invitat pe el, pe Marius, să fie unul dintre keynote speakerii la o conferință internațională din Asia, unde urmau să participe mai mulți facilitatori de-a lui Robin Sharma. Și era atât de bucuros și entuziasmat și cumva și copleșit de această invitație și în momentul respectiv mi-am dat seama, wow, ce impact, nici nu știu unde poți să ajungi în momentul în care transmiți mai departe un mesaj care să le fie de folos, să le fie valoros oamenilor într-un astfel de context. Și a fost ceva wow, adică de la o simplă prezentare într-o grupă din asta de mastermind să primești o invitație la o dita mai conferință internațională peste mări și oceane. A fost super tare pentru mine. Foarte frumos și să fii comparat așa cu ești a doua persoană după mama mea, da, chiar este foarte interesant. Da, și acum, după ce am învățat, sunt foarte mândru de el, că a avut și conferințe la TEDx, la Alba Iulia, se descurcă foarte bine. Adică în timp, după ce tot exersezi, oamenii se deprind cu principiile din spatele prezentărilor de succes, oricine poate să învețe, indiferent de nivelul la care se află. Nu e rocket science. Sunt doar niște principii în spate pe care dacă le învățăm și le aplicăm, avem rezultatul pe care ni-l dorim. Și mai ales din punct de vedere al business-ului, să fii invitat în domeniul tău într-o conferință atât de mare, relațiile pe care le legi acolo, networking-ul pe care urmează să-l faci cu acei oameni, este mult mai valoros decât ceea ce ai plătit tu, indiferent că este timp, bani, este mult mai valoros decât ceea ce ai plătit tu, pentru că acolo poți lega niște parteneriate și arată faptul că acest skill pe care îl considerăm soft, deși nu sunt, poate să-ți crească, are potențialul să-ți crească business-ul și să ți-l ducă într-o direcție care, nu știu, poate dacă poți să ai cea mai bună echipă de vânzări. Nu te duce la o conferință în Asia. Bine, aici, dacă vorbim despre business foarte pragmatic, mă gândesc la numeroșii mei clienți cu care am lucrat pe partea de pitching și care și-au obținut finanțări de 10.000 de euro de la fonduri nerambursabile sau de la investitori, pentru că și-au construit un pitch la nivelul ideii de afaceri pe care ei o aveau. Pentru că foarte mulți oameni au idei geniale, foarte mișto, dar când vine momentul să vorbească despre ele sau să-i convingă pe alții să le dea bani pentru ele, lucrurile un pic se strică. Hello! O ultimă întrebare pe care o am și este cumva împrumutată de la tine. Când ți-ai dat seama că ești bun sau că îți place să faci public speaking? Aici sunt două întrebări și o să răspund la fiecare punctual și scurt. Mi-am dat seama că îmi place să fac asta după ce am participat la prima mea ședință Toastmasters
Toastmasters e un club de public speaking răspândit peste tot prin lume. Dacă intrați pe toastmasters.org o să găsiți probabil un club în preajma orașului vostru. În septembrie 2012 se întâmpla, când am mers la o întâlnire, am ieșit în față să țin un discurs improvizat, nu mai știu ce am spus, oamenii m-au aplaudat, dar mi-a plăcut senzația. Am devenit membru de atunci și călătoria a început în momentul respectiv. Atunci mi-am dat seama că îmi place foarte, foarte mult. Când am știut că-s bun la asta, 9 luni mai târziu, în mai 2013, când am câștigat primul meu concurs național la Timișoara. Eram 27 de oameni din toată țara strânși acolo în finală și am ieșit pe primul loc și a fost pentru prima dată în viața mea când am obținut o certificare, o recunoaștere la nivelul ăsta, la nivel național, să zic că oamenii, băi, ești cel mai bun la chestia asta. Și după ce am câștigat la Timișoara, m-am întors în Cluj și mi-am dat demisia din vânzări imediat. De ziua mea pe 20 mai mi-am dat demisia și am zis ok, hai să vedem, cu siguranță trebuie să pot să fac ceva în domeniul acesta, dacă și alții au reușit, eu de ce să nu pot? Deci ăla a fost momentul de confirmare pentru mine. Foarte frumos. Nu le recomandăm tuturor să ia această cale, însă arată că, deși poate ai avut o carieră într-un anumit domeniu... Eu am fost inginer, deci eu am terminat calculatoare. N-am nicio treabă cu comunicare. După aia am lucrat în vânzări. Și cu toate astea am învățat cum se face această meserie, această activitate. Cea de public speaking sau de vânzări? Da, de oratorie. Că în vânzări n-am avut rezultate bune. Da. Ceea ce demonstrează încă o dată că parcursul vieții noastre poate să se schimbe și, uite, poate cineva chiar o să devină, nu știu, de 4 ori campion european la public speaking, un român, și încurajăm pe toți cei care își doresc să meargă pe acest drum, să-și îmbunătățească performanțele. Îi încurajăm să facă acest lucru. Nu este greu, necesită un pic de muncă. Îi încurajăm și pe părinții care au copii care vorbesc mult. Eu am fost unul din copiii care vorbea mult. Care vorbesc mult, cărora le place să fie în atenția publicului, să învețe principiile din spate. La fel cum ai spus, munca te duce până acolo, talentul te duce în elite. Faceți lucrul acesta. Spune. Dacă sunt telespectatori, oameni care ne urmăresc și vor să intre în legătură cu mine, cu mare drag, răspund oricui, nu sunt atât de ocupat să nu pot să răspund la mesaje. Mă puteți găsi apropo de ce spuneai tu de clipurile de pe YouTube. Dați un search cu Ovidiu Oltean pe YouTube sau pe Facebook, Ovidiu Oltean, sau dacă vreți să downloadați niște materiale gratuite cu care să începeți călătoria asta, pe ovidiuoltean.ro/ebooks o să găsiți 4 e-book-uri gratuite cu o mulțime de sfaturi foarte faine. Mai departe, putem să ținem legătura, îmi scrieți și vedem cum anume vă pot ajuta să deveniți comunicatori mai buni. Foarte frumos. Te-ai ocupat foarte bine și de a modera acest... Ai trecut printr-o serie de întrebări pe care eu le aveam aici și nu le-am mai pus. Te-ai ocupat foarte bine și de a modera acest podcast. Mulțumesc foarte mult. Învăț de la tine, mă uit, îmi plac poveștile pe care le spui a lui Ion Pribeagu. Poeziile umoristice ale lui Ion Pribeagu, da. Da, îmi plac foarte mult, pentru că multă lume ia treaba asta în serios, și cu podcastingul și cu public speaking-ul. Nu suntem tot timpul așa la cămăși și la cravate. Cravate, da, avem și nevoia aceasta de entertainment, de umor și de umor de calitate. Și chiar poeziile sunt foarte interesante și m-au făcut de foarte multe ori să râd. Mulțumesc foarte mult, Ovidiu. Îți doresc să ai parte de foarte mulți oameni care te compară cu mama lor. Mulțumesc din suflet, asta e cea mai originală urare posibil pe care am primit-o. Mulțumesc din suflet pentru invitație, Alex. Îți doresc mult succes cu podcastul tău, să le ofer oamenilor cât mai multe informații care să îi ajute să-și gestioneze mai bine starea emoțională interioară și starea mentală interioară. Exact. Faci o treabă minunată și mulțumesc. Mult sport pe mai departe. Mulțumesc și tuturor celor care ne-au ascultat până acum, le mulțumim.
și rugăm să ne contacteze pe unde ne găsesc și dacă au găsit ceva interesant sau au învățat ceva din acest podcast, să-l dea mai departe, să fie ei mici lideri în lumea lor și să-i ajute și pe ceilalți să învețe. Mulțumesc frumos, Ovidiu! O zi plăcută! O zi faină! Dacă ai ajuns până la finalul discuției, țin să te felicit și să îți mulțumesc. Sper că ai găsit utile aceste informații din podcast și dacă nu, spune-ne. Vrem să aflăm de la tine, cel care ne asculți, cum putem să devenim mai buni pentru ca aceste episoade să îți fie de folos.